Centrul al multor imperii de-a lungul secolelor, aflat pe malul Bosporului, Istanbul este considerat locul unde estul se întâlnește cu vestul. Istanbul este acum cel mai mare oraș din Europa, cu o bogată cultură și istorie, îmbinându-le într-un oraș interesant care are multe de oferit călătorilor din întreaga lume. Înființată în timpul Neoliticului, colonia Bizanțului a devenit cea mai mare capitală a Imperiului Bizantin, Constantinopol, și, după cucerirea otomană a orașului, și-a păstrat locul glorios ca inima imperiului lor. Orașul, care a fost redenumit Istanbul după întemeierea Republicii Turce, este bogat cu rămășițe glorioase ale istoriei sale lungi și ilustre. Atracțiile turistice de aici îl vor impresiona chiar și pe cel mai sătul de monumente. Deși multe din cele mai populare locuri de vizitat sunt situate în sau în apropierea cartierului vechi al orașului Sultanahmet, există o gamă uimitoare de alte lucruri de făcut în colțurile mai îndepărtate ale orașului. Planificați-vă călătoria folosind lista noastră cu cele mai bune atracții și lucruri de făcut în Istanbul. Hagia Sophia. Moscheea majoră a orașului, o capodoperă a ingineriei romane, a fost construită inițial ca o catedrală. În 1453, turcii otomani au capturat Constantinopolul și au transformat edificiul într-o moschee, înlăturând sau tencuind multe relicve creștine și înlocuindu-le cu caracteristici islamice. A fost transformată într-un muzeu și, în 2020, reconvertit din nou într-o moschee funcțională. Puteți admira una din cele mai mari lucrări de arhitectură din lume care există încă din perioada bizantină. Aici puteți asista la amestecul unic de creștinism și artă islamică sub o singură cupolă. De asemenea, vizitatorii pot aduce un omagiu celor 5 sultani care au fost înhumați în complexul Hagia Sophia. De-a lungul anilor, biserica a suferit daune de la cutremure, incendii și revolte, făcând necesare multe reparații și restaurări. Dar rămâne o clădire frumoasă pe care unii o numesc a 8-a minune a lumii. Moscheea Albastră. Construită între 1609 și 1616, Moscheea Sultanahmet a stârnit furori în întreaga lume musulmană când a fost terminată, deoarece avea 6 minarete. Cunoscută astăzi ca Moscheea Albastră, își primește numele de la decorarea interioară a zeci de mii de plăci ismic. Întregul efect spațial și de culoare al interiorului face din moschee una din cele mai bune realizări ale arhitecturii otomane. Puteți face un tur ghidat al moscheei pentru a fi martori la interioarele uluitoare, plăcile albastre care înconjoară pereții, mormântul fondatorului, o madrasă și un ospiciu. În plus, puteți lua parte și la rugăciunile care au loc de 5 ori pe zi, în timp ce admirați cele 20.000 de plăci ceramice lucrate manual, 50 de modele diferite de lalele, 6 minarete și multe altele. Această atracție emblematică este o vizită obligatorie pentru fiecare călător și oferă o șansă vizitatorilor de a absorbi cultura și tradiția Imperiului Islamic Otoman. Palatul Topkapı. Construit de Mehmed Cuceritorul la scurt timp după cucerirea Constantinopolului în 1453, gloriosul palat Topkapı a servit drept cartier administrativ al conducătorilor otomani timp de aproape 4 secole. Acest vast complex are curți opulente cunoscute sub numele de Curtea Ienicerilor, un harem, o cameră a Consiliului Imperial, o trezorerie imperială și camerele sacre de păstrare. Piața conține o fântână magnifică și biserica bizantină Hagia Irene, pe care împăratul Justinian a construit-o în anul 1548. Biserica a supraviețuit deoarece a fost folosită ca depozit și armurerie imperială de către otomani.
Pentru a putea vedea pe deplin Palatul Topkapı, aveți nevoie de cel puțin o jumătate de zi. Palatul Dolmabahce. Construit de sultanul Abdulmecid I în 1854, Palatul Dolmabahce, care a fost comparat cu Palatul Versailles, a înlocuit Palatul Topkapı, care e ședință principală a sultanilor. Palatul Dolmabahce a fost folosit și ca reședință oficială în anii fondării Republicii Turce, iar Ataturk a murit aici în anul 1938. Acest palat somptuos și ornamentat este unul din cele mai pline de farmec locuri din Istanbul. Palatul Dolmabahce, fost centru administrativ al Imperiului Otoman, arată influența clară a decorului și arhitecturii europene în secolul al XIX-lea. Mobilierul în stil francez, candelabre de cristal mamut și tavane orbitoare cu frește oferă o reflectare a opulenței stilului european cu măreția și frumusețea sa nesfârșit. Grădinile formale sunt punctate cu fântâni, bazine ornamentale și pături de flori înflorite. Interioarele îmbină elemente rococo, baroc, neoclasic și otoman. Hipodrom. Hipodromul antic a fost început de Septimius Severus în anul 203 după Hristos și finalizat de Constantin cel Mare în anul 330. Acesta a fost centrul vieții publice bizantine și scena unor curse dramatice de care, lupte de gladiatori și chiar dezbateri politice. Timp de secole, hipodromul a stat în centrul vieții orașului și a fost decorat cu statui ale împăraților, zeilor, animalelor și eroilor. Cu toate acestea, nu și-a revenit niciodată cu adevărat după jefuirea Constantinopolului în 1204, când o mare parte din piatră a fost scoasă. Astăzi, nu mai există prea mult din hipodrom de văzut, cu excepția unei mici secțiuni din pereții galeriei din partea de sud. În partea de nord-vest se află o fântână, oferită cadou sultanului otoman de către împăratul german William al II-lea în 1898. În sud-vest se află trei monumente antice. Un obelisc egiptean de 20 de metri înălțime, coloana șarpelui adusă aici de la Delphi de Constantin și un obelisc de piatră care inițial a fost îmbrăcat cu bronz acoperit cu aur până când a fost furat de soldații cei de a patra cruciade în 1204. Marele Bazar. Una din cele mai mari destinații de cumpărături din lume, Marele Bazar vă oferă lucruri uimitoare. Covoare locale, monede vechi, bijuterii cu pietre prețioase, arme încrustate, mobilier antic și artefacte tradiționale din Istanbul. Această piață acoperită, datând din 1461, este practic primul centru comercial din lume, ocupând un întreg cartier al orașului, înconjurat de ziduri groase, între moscheea Nuri Osmaniye și moscheea Beyazıt. Bazarul și astăzi găzduiește două moschei, 4 fântâni, 2 hamame sau băi de aur, precum și Cevahir Bedesten, unde s-au găsit în mod tradițional cele mai rare și mai valoroase obiecte. Dacă ești în căutarea celor mai bune delicii turcești, atunci Marele Bazar ar trebui să fie oprirea ta ideală. Aceasta este cea mai mare piață acoperită din întreaga lume și puteți vedea aici oameni care se tocmesc pentru a obține cele mai bune oferte. Universitatea din Istanbul.
Universitatea din Istanbul este una din cele mai importante universități publice de cercetare situate în Istanbul, Turcia. Fondată de Mehmet al II-lea la 30 mai 1453, la o zi după cucerirea Constantinopolului de către turci, a fost reformată în 1846 ca primă instituție de învățământ superior otomană bazată pe tradiții europene. Moscheea Bayezid al II-lea. Moscheea Bayezid a fost comandată de sultanul otoman Bayezid al II-lea și a fost al doilea mare complex de moschei imperial care a fost ridicat la Istanbul după cucerirea din 1453. Moscheea ocupă locul forumului lui Teodose I și are arhitectură inspirată de Hagia Sophia. Complexul imperial anterior, Moscheea Fatih, a fost ulterior distrus de cutremure și complet reconstruit într-un stil diferit. Ca urmare, complexul Bayezid este cel mai vechi complex imperial din Istanbul, care se păstrează mai mult sau mai puțin în forma sa originală, făcându-l de o importanță istorică și arhitecturală incontestabilă. Croazieră pe Bosfor. O croazieră pe Bosfor este o modalitate ideală de a dezvălui peisajul uluitor al Istanbulului în timp ce navigați în apa albastră azurie a mării. Croaziera pe Bosfor poate fi croazieră de o zi întreagă, croazieră scurtă și o croazieră privată cu iahtul sau feribotul. Făcând turul de noapte, veți ajunge martorii a 70 de atracții turistice diferite de-a lungul coastei. Dacă luați o croazieră completă a Bosforului, vi se oferă și cina la restaurante locale de pește. Rumeli Hisari. Aceasta este o frumoasă cetate otomană care este considerată un reper important al Istanbulului. A fost construită în 1940 și a fost folosită ca mănăstire și punct de control vamal. Rumeli Hisari are un teatru în aer liber unde sunt organizate spectacole de muzică, dans și teatru pentru a vă face să cunoașteți mai bine vechea cultură turcă. În interiorul fortului se află și o mică moschee, care este frecventată de adepții islamici. Acum servește ca muzeu și teatru în aer liber. Podul Galata. Al cincilea pod peste Bosfor, podul Galata leagă centrul orașului de locul Palatului Imperial și de alte instituții importante. Acesta este un pod basculant care este considerat a fi un model de măreție și frumusețe arhitecturală. Te poți plimba peste pod pentru a avea o vedere magnifică asupra Istanbulului și în timpul nopții. O abundență de mâncare de stradă turcească ieftină și gustoasă este vândută în jurul podului în timpul nopții, deoarece o mulțime uriașă frecventează zona în acest timp. Podul Bosforului. Acesta este unul din cele mai populare atracții din Istanbul, care se întinde între Europa și Asia și este considerat a fi un simbol extraordinar al arhitecturii. Este un loc căutat de fotografi, deoarece de aici se obține o vedere panoramică bună a orașului. În trecut, se putea merge de-a lungul podului, dar acum, mersul pe pod a fost complet restricționat și numai vehiculele pot traversa acest pod. Noaptea, podul se luminează cu lumini LED, făcându-l un loc demn de Instagram pentru vizitatori.
Puteți face o croazieră pe pod în timpul nopții pentru a vă bucura de vederea splendidă a podului frumos luminat. Spuneți în comentarii care obiectiv v-au plăcut cel mai mult.